Miercuri 3 iunie au avut loc alegeri la Organizația Orășenească a Femeilor Socialdemocrate din Cehul Silvaniei. Conform statutului Organizației Femeilor Socialdemocrate, odată la 2 ani au loc adunări generale de alegeri a organelor de conducere la nivelul organizațiilor locale. Înscriindu-se în acest calendar, Organizația Femeilor Socialdemocrate din Cehul Silvaniei și-a ales o nouă conducere. La această acțiune au participat președintele Organizației Județene PSD Sălaj, domnul Tiberiu Marc, președintele Organizației Județene a Femeilor Socialdemocrate, Daniela Coța, președintele Organizației Locale Cehul Silvaniei, Ana Petruț, membre ale Organizației din Cehul Silvaniei. În cadrul acestei adunări generale a fost prezentată atât o informare privind activitatea desfășurată de la ultimele alegeri și până în prezent, cât și programul cu acțiunile viitoare ale organizației. Bun venit oaspeților noștri pe care doresc să vi prezint. Domnul Tiberiu Marc, președinte al Consiliului Județean, cred că îl știți, poate colegii noi care au venit nu s-au mai întâlnit cu dânsul. Doamna Daniela Coța, președinte a Organizației de Femei Județene, și domnul Claudiu Dumuța, președinte al Organizației Locale PSD. Se declară deschise lucrările adunării generale de alegeri ale Organizației Teritoriale PSD. Daniela Coț a prezentat în sinteză Pactul pentru Demnitatea Femeii, proiect lansat în dezbatere publică de către femeile socialdemocrate încă din luna martie acestui an. Principalele ținte ale acestui pact îl reprezintă un tratament corect pe piața muncii pentru femei, eliminarea diferențelor salariale între femei și bărbați, protejarea femeii împotriva violenței domestice, reprezentarea corectă a femeii în funcții de conducere, o pensie decentă pentru femei și, nu în ultimul rând, exprimarea femeii românce în plan extern. În finalul discursului, Daniela Coța a menționat că invită toți factorii sociali interesați să susțină această formulă consensuală pentru asigurarea unui statut meritat femeii. De asemenea, a menționat și faptul că demnitatea femeii înseamnă demnitatea societății românești. Am făcut un rezumat al acestui pact pentru că mi s-a părut oarecum firesc să extrag câteva idei principale, să le putem reține. Sunt câteva propuneri ale femeilor socialdemocrate. Așa cum spuneam, acest proiect este în dezbatere și dacă oricare dintre noi avem de îmbunătățit aceste propuneri sau știm că ar fi nevoie și de altceva pe lângă ceea ce s-a enumerat, sunteți binevenite să faceți aceste propuneri, să le centralizăm. Prezent la această întâlnire, președintele Organizației Județene PSD Sălaj, domnul Tiberiu Marc, a felicitat organizația din Cehul Silvaniei pentru modul în care s-a implicat în viața comunității din Cehul Silvaniei, pentru felul în care reprezintă Partidul Social Democrat, chiar și în această perioadă în care încrederea cetățenilor în partidele politice a scăzut mult. Vreau să vă mulțumesc pentru activitatea pe care ați desfășurat-o și să vă urez succes în viitoarea perioadă celor care ați fost investite cu funcții de răspundere în Organizația de Femei. Trăim o perioadă în care despre politică, despre politicieni nu se vorbește în cel mai frumos mod. Asta se datorează și celor care fac politică și probabil într-o oarecare măsură modului în care au făcut politică. Într-o ierarhie a încrederii, din păcate, partidele politice sunt cele din urmă la încredere. În urma votului exprimat în adunarea generală a fost aleasă structura OFSD Cehul Silvaniei în următoarea componență. Președinte Ana Petruț, vicepreședinte Nastasia Rus și Ildico Domuța, secretar Zoia Silav, membre Crina Ilieș, Maricica Lung și Argentina Chendea.